Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru vineri, 1 septembrie. Spuneam eu că se schimbă energiile, am intrat în energia turnului în luna septembrie. Turnul, știți și voi, că vine cu ruperi, cu transformări și bineînțeles că după o lună august incendiară și la propriu și la figurat, după o lună august în care ne-am frământat cu toții, ne-am agitat, acum în septembrie, în sfârșit, putem să punem lucrurile în practică. Septembrie este o lună despre a ieși din zona de confort și tot luna septembrie, să știți că este despre a afla un adevăr, despre a ne clarifica odată pentru totdeauna ceva anume. Dacă am stabilit ceva prin august că facem, cu siguranță acum în septembrie ne apucăm de treabă. Da? Chiar dacă Mercur e retrograd, e în zodia muncii până la urmă, da? Ne mai întoarcem și noi la muncă. Trebuie. Da? Luna septembrie este, să știți, și despre tot felul de schimbări care vor apărea în plan relațional. Și aici mă refer pe toate domeniile. Că e o relație de prietenie, de iubire, de afaceri, orice. Că este o relație cu o rudă, acolo să știți că se întâmplă multe lucruri. Este și o lună septembrie în care, mai ales spre final, vom avea niște aspecte despre care am discutat deja în previziunile pentru septembrie. Dacă nu le-ai văzut, te invit cu drag să o faci. Vom avea niște aspecte care țin chiar de zona relațiilor. Și toată luna septembrie, să știți că Venus este îmbrățișată cu Juno, asteroidul relațiilor, asteroidul căsătoriilor și chiar spre final fac niște aspecte foarte pozitive cu nodurile lunare, care și acestea sunt pe o axă a relațiilor. Deci, dragilor, decizii importante și mai mult decât atât, spre final de septembrie, Marte, care este deja în balanță, se va apropia extraordinar de mult de nodul sud. Deci discutăm despre ruperi, da? Foarte multe lucruri se vor rupe. Cu siguranță Venus acolo ne-a dat un test și ne-a spus, uite, vrei să fii cu persoana asta, da sau nu? Cu siguranță după 4 septembrie încolo sau poate chiar și după 15 septembrie încolo vedem lucrurile mult mai clar, da? Și luăm hotărâri importante. Ziua de vineri, 1 septembrie, este o zi în care apare acea speranță, în care apare acea lumină de la capătul tunelului și bineînțeles că este o zi în care ne punem pe treabă și spunem gata, a început 1 septembrie, ne apucăm de treabă sau se întâmplă lucruri în general în jurul nostru. Însă, atenție, ziua de vineri, 1 septembrie, este simbolică pentru această lună și discutăm despre un moment în care avem parte de conștientizări sau aflăm tot felul de lucruri, se deblochează tot felul de chestii. Da? Ar fi bine noi să ne apucăm de treabă, măcar simbolic, pentru tot ceea ce ne-am propus în luna septembrie. Ok. E ca și cum vrem să facem curățenia de toamnă, vrem să facem schimbări, vrem să mergem într-o altă direcție. În general, ziua, să știți că este liniștită, mai ales în prima parte. Este o zi foarte bună să luăm decizii importante, este o zi bună să ne eliberăm de anumite lucruri, să facem curățenie. Mai ales prima parte e bună, e mistică, e drăguță, chiar la un moment dat avem și un moment magic. Este aproape la 11 și 11 minute, mie mi-a dat la 11 și 12 minute, deci știți cum, 11 și 11, e ceva magic acolo cu siguranță. Ceva ce poate vine din trecut sau ceva ce este întârziat și mai mult decât atât, undeva vineri seara, vedeți că ne activăm așa cu toții, suntem mai energici, mai plini de viață, ne vin tot felul de idei, vrem să facem tot felul de lucruri, însă v-aș recomanda o oarecare prudență vineri seara. Da? Pentru că există foarte mare risc de conflict în relații și acel moment în care deodată izbucnim, pac, te-ai uitat urât la mine, stai că reacționez. Deci e bine să ne temperăm puțin, da, undeva vineri seara pe partea aceasta, pentru că unde alta de Marte e pe o zodia relațiilor și nici nu-i fericit acolo în balanță. Bun, dragilor, cam atât în mare parte. O să vreau să discutăm mai multe pentru fiecare zodie, așa că te invit să vezi și de la zodie și de la ascendent, vezi și ce fac persoanele cele mai dragi ție. Și acestea fiind spuse, hai să începem.
Zodia Berbec. Dragi berbeci, prima parte a zilei e bună pentru voi. E ca și cum visați așa frumos. Cu siguranță aveți niște responsabilități de îndeplinit, dar care sunt extrem de benefice pentru voi. În a doua parte a zilei și undeva vineri seara, vedeți că vă crește foarte mult energia, vă crește intuiția. Ideea este să evitați pe cât posibil conflictele cu ceilalți. Poate chiar undeva vineri seara nici tu nu prea o să știi ce să crezi. Da? Ce să crezi? E un moment foarte intens, foarte profund pentru tine, deci mare atenție pe tot ce ține de relații și de reacția pe care tu o ai, că nu-i vorba de ceilalți. Da? Ai tu energie, e ok, dar evită chestiile astea, că nu-s bune. Chiar nu sunt bune. Aveți mult curaj, spuneți gata, acționez, merg acolo, merg dincolo. Și avem 7 de monede pentru tine, judecata. Poate ceva ce ai lăsat în urmă și acum reiei treaba. Poate ai făcut o pauză. Cu siguranță luna aia plină a fost intensă pentru tine. De asemenea, este o zi de vineri în care primești niște vești privind o bancă, privind o moștenire. 3 de spade. Ceva nu-ți place, ceva nu-ți convine. Apoi, avem Marea Preoteasă, niște secrete care ies la suprafață, dar este și o zi în care cu siguranță vei ține anumite lucruri pentru tine. E ca și cum spui, băi, iar mă cert, le țin pentru mine. Deși pentru alți berbeci, e ca și cum reacționați și după aia vă băgați acolo în căsuța voastră la loc. E ceva din trecut care revine sau, știu eu, este o întâlnire cu o persoană dragă vouă sau o discuție din aceasta mai ascunsă, mai secretoasă. Zodia Taur. Dragi Tauri, prima parte a zilei e foarte bună să vă rezolvați tot felul de situații. Chiar în prima parte a zilei e acolo un moment așa foarte drăguț în relația cu un prieten, visați frumos la viitor și mai mult decât atât aveți ocazie să și puneți în practică. Cu siguranță sunt chestiuni legate de relațiile voastre, de acte, de un parteneriat, de un proiect, deci sunt vești bune. În a doua parte a zilei, mai în special spre seară, vedeți că vă scade energia și e bine să vă odihniți și chiar ar fi bine vineri seara să vă relaxați, să vă odihniți, să nu vă apucați, da, să, nu știu, să faceți multe lucruri. Pe de altă parte, dragi Tauri, e bine să fiți puțin atenți și pe sănătate undeva vineri seara, nu exagerați cu absolut nimic, da? Nu exagerați cu absolut nimic. Și avem asul de spade, o decizie importantă pe care o iei. Da, unii Tauri posibil să stați așa voi cu voi și să spuneți, uite, gata, nu mai colaborez cu persoana aia sau uite, gata, nu mai văd puțin și de sufletul meu. Avem pajul de spade, asul de spade. Ești foarte curios în această zi de vineri, vrei să cunoști cât mai multe lucruri, dar văd și o decizie importantă pe care o iei sau o soluție pe care o găsești. Apoi avem arcana majoră, diavolul, o conexiune cu un capricorn, dar este o zi în care ți se cere să ieși din acea frică, să ieși din acel ceva care te blochează. Ultima carte, temperanța, o conexiune cu zodia săgetător, dar și pentru tine văd aici un compromis pe care îl faci, fie cu cineva, fie cu tine. Afli niște lucruri. E ceva legat de o întâlnire, e ceva legat de persoana iubită pentru unii Tauri. Zodia Gemeni. Dragi Gemeni, prima parte a zilei e bună. Simțiți așa că plutiți, că sunteți pe un norișor, că totul e roz, că totul e frumos. Și mai apar niște responsabilități, mai apar niște lucruri de făcut, reușiți, le faceți, totul e de bine. Însă undeva vineri seara o să vreți să ieșiți în oraș cu prietenii, să vă întâlniți cu tot felul de oameni, să vă faceți planuri de viitor. Și vedeți aici că pot apărea mici mari tensiuni în relația cu partenerul sau în relația cu un copil. De asemenea, uite, tot vineri seara, e ca și cum ție îți place să faci nu știu ce lucru și altui prieten îi place altceva. Alții poate e nevoie să vă împărțiți așa într-un mod egal între prieteni și persoana iubită. E o oarecare confuzie acolo pentru tine. Da?
ceva te provoacă. Uite, 9 de bâte, 10 de monede. Dragi de mine, se pare că luna asta plină în pește a fost intensă pentru voi. Vă e teamă, vă simțiți obosiți. 10 de monede înseamnă un grup de oameni, da, cu care te revezi sau poate să însemne chiar și o sumă de bani. Apoi avem regina de cupe, o legătură cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, dar tot ziua de vineri vine pentru tine cu foarte mari emoții. Poate intri în contact cu o rudă, cu o persoană dragă ție, alți gemeni poate așteptați un răspuns de la cineva anume. Apoi avem 6 de monede, niște cumpărături pe care le faci astăzi, dar tot 6 de monede poate să însemne pentru tine și niște bani pe care îi primești, da? Un cadou pe care îl primești, ceva frumos care se întâmplă. Poate, știu eu, este o apreciere pe care o dorești din partea cuiva anume. Zodia Rac. Dragi raci, prima parte a zilei pentru voi vă găsește așa visând cu ochii deschiși. Aveți o conexiune foarte profundă cu planul divin în prima parte a zilei. De asemenea, intrați în contact cu niște oameni care vă pot ajuta foarte mult pe tot ceea ce aveți voi de făcut. E liniște, e pace. În schimb, în a doua parte a zilei, mai exact de după amiază încolo, se deschide așa o perioadă pentru voi în care sunteți în centrul atenției, în care vreți să vă afirmați și în care, indiferent ce faceți, voi ieșiți în evidență. Deci, vedeți ce se întâmplă. Undeva vineri seara, încercați să evitați, da, conflictele cu familia, cu rudele. Pe acolo se întâmplă niște lucruri, cineva vă strigă, cineva vă cere ajutorul, pot fi chestiuni legate de un copil, de persoana iubită. Apar acolo niște lucruri și voi trebuie să luați atitudine să rezolvați probleme. Pentru alți raci, nu știu, e ca și cum vi se strică ceva în casă și voi sunteți cei care e nevoie să acționați. Și avem un 5 de spade, 10 de spade, da? Ceva nu vă place, ceva nu vă convine privind un final, privind ceva care se închide, poate chiar un compromis. Steaua, o legătură cu un vărsător, dar și o veste bună pe care o primești. Ți se face lumină în mintea ta, se clarifică un anumit lucru. Apoi avem regele de cupe, o legătură chiar cu zodia ta, dar unii raci puteți avea legătură și cu o persoană sensibilă. Sau pentru alții raci e ca și cum apare vindecarea, apare liniștea. Unii puteți avea legătură aici, văd eu, și cu zona medicală. Sau cu o rudă foarte dragă sufletului vostru. Zodia Leu. Prima parte a zilei vă găsește foarte prinși pe tot felul de lucruri. Sunteți cu senzații tari voi în prima parte a zilei de vineri, chiar senzații tari destul de drăguțe, aș spune eu. Aveți foarte multă intuiție în prima parte a zilei, sunteți foarte mult conectat la planul divin. E o mică mare minune acolo care se petrece pentru voi și tot în ziua de vineri sunteți prinși pe muncă, dar vedeți voi, e ceva bun, în sfârșit rezolvați, vă simțiți cumva la nivel înalt, sunteți mândri de voi. Chiar sunt curioasă să-mi scrieți în comentarii cum a fost luna plină în pești pentru voi. Da, chiar sunt curioasă și bineînțeles că în a doua parte a zilei de vineri, deja atenția ta e pe drumuri, pe studiu, pe spiritualitate, pe tot ceea ce ține de relația cu divinul în mod special și încercați să evitați pe cât posibil vineri seara călătoriile, drumurile sau vedeți voi undeva vineri seara, încercați să evitați discuțiile în contradictoriu cu ceilalți, mai ales cu rudele, că acolo e posibil să fie niște discuții care nu prea vi se par vouă interesante. Dar sunt lucruri, da, din care mai aveți de învățat. 8 de cupe, marele preot. Poate să fie și o zi în care în sfârșit lași în urmă ceva, ceva ce a funcționat greu sau unii lei spuneți gata, am terminat munca, mă duc, începe weekendul. Marele preot vorbește despre o conexiune cu zodia Taur, dar și despre o relație serioasă. Alții pur și simplu lăsați în urmă ceva ce nu a funcționat privind un contract, un parteneriat, o relație și vă îndreptați către ceva benefic pentru voi. Apoi avem justiția, o legătură cu zodia Balanță, dar tot justiția vorbește despre un contract, despre o decizie importantă, despre o înțelegere pe care o faci cu cineva anume.
Roata destinului este ultima carte și această carte, să știi că pune lucrurile în mișcare pentru tine în această zi de vineri. Ai parte de un noroc, de o bucurie foarte mare și este ceva legat de familia ta sau este ceva legat de un ideal pe care tu îl ai. Să știi că este o zi de vineri extraordinar de intensă pentru tine din punct de vedere emoțional. Zodia Fecioară. Prima parte a zilei vă găsește cu un moment așa în care visați voi cu ochii deschiși, da? La o relație, la persoanele din jurul vostru. E acolo o mică mare minune. Însă, dragi fecioare, reușiți să rezolvați și ceva în prima parte a zilei privind o afacere, privind un contract, privind un copil sau poate chiar o întâlnire cu persoana iubită. Undeva vineri, în a doua parte a zilei, vedeți că sunteți foarte prinși pe tot felul de activități și vedeți voi, încercați să fiți puțin atenți pe tot ce ține de cheltuieli undeva vineri seara sau încercați să nu o luați la modul personal privind partea aceasta de valoare sau poate acum vi se arată că e nevoie să vă valorificați puțin. Atenție și pe partea aceasta de alimentație pentru voi undeva vineri seara. Da? Vă gândiți acolo, spuneți gata, m-am săturat, arunc chestia asta din casă, gata, m-am săturat, închid relația, închid nu știu ce chestii. Lumea pentru tine și asul de cupe. Uite, o bucurie mare care apare. Faci ceva în care, nu știu, tu te simți în lumea ta, deci te simți bine, e ceva pentru sufletul tău, te simți comod, e ok. Văd o veste bună care apare, dar și o energie nouă, deci o nouă persoană, noi emoții pe care le simți. Apoi avem 7 de spade, uite. Fie îți urmărești puțin interesul în această zi, fie este ceva ce nu-ți place, ceva ce nu-ți convine. Da? Unii e ca și cum plecați dintr-un loc în care vă place și mergeți spre sufletul vostru. Cavalerul de cupe înseamnă o legătură fie cu o persoană care îți face o propunere de dragoste, fie pentru unii este vorba despre faptul că voi invitați o persoană într-un anumit loc și tot cavalerul de cupe să știi că poate să însemne și faptul că poți să primești niște vești de la o persoană dragă sufletului tău care se află la drum de tine. Da, dragi fecioare, vedeți că dragostea e mare vineri seara. Zodia Balanță. Prima parte a zilei e bună, pe muncă. Uite, acolo e ceva frumos, da? Pur și simplu nu-ți vine să crezi cât de drăguțe sunt lucrurile în viața ta. Mai mult decât atât, ești foarte prins pe niște activități din trecut pe care fie le-ai amânat, fie activitățile alea nu ai putut să le rezolvi la timp, din diferite motive. Iar alții sunteți prinși acolo cu niște reparații în casă, cu rudele, sau vă pregătiți pentru ceva important. Și bineînțeles că în a doua parte a zilei vă concentrați foarte mult pe relațiile cu ceilalți, intrați în contact cu tot felul de oameni, fie că sunt prieteni, persoane dragi vouă, dar vedeți voi, oriunde mergeți începând cu după amiaza zilei de vineri, ieșiți în evidență și dragi balanțe, e, cum să vă spun eu, e intens ce e pe acolo, pentru că veți avea tendința să reacționați într-un mod ciudat la chestiuni de gen, hai să ne vedem acum, hai să facem asta, hai să facem cealaltă și e posibil să fii ceva mai dur, da, în modul tău de a te exprima. Da, dragi balanțe, vedeți că apar iar oportunități din astea, dar dacă nu le prindeți din zbor, fug. Împărăteasa 2 de spade. Da, pot exista mici mari conflicte în relații, să știți, undeva vineri seara, deci vedeți ce faceți. Împărăteasa este energia ta, dar poți să ai legătură și cu zodia Taur. Văd aici că cineva nu prea comunică sau cineva are de luat o decizie importantă. Alții parcă visați așa cu ochii deschiși, spuneți, fai ce bine sunt, ce împlinit mă simt, uite ce drăguță e chestia aia. Apoi avem faietonul, o legătură cu zodia Rac, dar și un drum important pe care tu l-ai de făcut astăzi. Cineva care îți poate veni în vizită, iar ultima carte, cavalerul de monede pentru tine. Lucrurile să știi că se mișcă încet și sigur în ziua de vineri, dar văd și un drum pe care îl ai de făcut pentru cumpărături sau poate îți vine cineva în vizită. Da? Și te cumpărături pentru casă sau oferi ceva unei persoane, primești o veste bună, ai niște discuții aici privind o călătorie.
Zodia Scorpion. Dragi scorpioni, prima parte a zilei este foarte bună. În primul rând, relația cu un copil, relația cu persoana iubită. Acolo vă simțiți voi așa super bine. E ceva, nu știu, beți o cafea, aveți o discuție. Se întâmplă ceva care vă face să vă simțiți într-un mare fel. Tot ziua de vineri vine pentru voi cu niște discuții pe care le aveți cu cineva anume, dar tot ziua de vineri poate să vină și cu tot felul de rezolvări pe care, atenție, voi le găsiți, adică e nevoie cumva voi să luați atitudine într-o situație. În a doua parte a zilei deja sunteți prinși pe muncă, pe rutina zilnică și fiți puțin atenți pe sănătate aici, în a doua parte a zilei, nu exagerați cu absolut nimic, iar unii scorpioni veți avea o senzație așa să vă sacrificați pentru cineva anum. Da. Vedeți voi cu sacrificiul ăsta ce faceți, e treaba voastră. Dar o să fie ceva, știți cum, vă sună persoana aia, pac, și atunci vă și apucați de treabă. Cum considerați voi? Da? Tot v-am bătut la cap chestia asta, dar fiecare face ce vrea. Poate să fie și un moment pentru alți scorpioni care spuneți, gata, dar nu mai pot așa, nu se mai poate chestia asta așa. Iau atitudine, acționez, spun lucrurilor pe nume. Și avem 4 de spade pentru tine, temperanță, asul de bâte. O conexiune cu un săgetător, dar este și o zi în care ești foarte mult pus pe gânduri. Nu prea știi ce să faci, parcă ai chef să te odihnești. Parcă pe de o parte lucrurile sunt bune, pe de altă parte parcă ceva nu funcționează. Și apoi avem steaua, o legătură cu un vărsător, dar tot steaua, să știi că vorbește despre un adevăr pe care îl afli. Sau ceva ce tu conștientizezi. Apoi avem 10 de cupe, o întâlnire cu niște persoane dragi ție, o întâlnire cu familia, o întâlnire cu un grup mai mic de oameni sau mai mare în care faci parte. E ca și cum spui, uite, mi-am dat seama, am această conștientizare, vreau să mă eliberez dintr-o situație, dintr-o poveste. Zodia Săgetător. Prima parte a zilei te găsește concentrat tot pe casă, pe familie, în plan personal, ai multă intuiție, poate începi să te simți mai bine după luna plină, dar este un moment, da, acolo, e ca și cum nu-ți vine să crezi ceva nu. Ceva legat de trecutul tău, ceva legat de casa ta, de familia ta, de situația în care te afli și bineînțeles că undeva în a doua parte a zilei lucrurile se mai liniștesc pentru tine. Unii poate aveți de făcut și niște cumpărături sau poate investiți în ceva. În a doua parte a zilei deja aveți chef de distracție, deja vine weekendul și spuneți gata, pac, mă apuc și mă distrez. Undeva vineri seara vedeți că pot apărea mici mari tensiuni în relația cu prietenii sau în relația cu anturajul vostru. Fiți puțin atenți și pe zona de online pentru că da, bineînțeles că și acolo pot apărea mici mari tensiuni. Dar pentru alții poate să fie o seară de vineri pasională. Uite, puterea îndrăgostiții, o legătură cu zodia Leu. Ceva vă bucură aici, dar văd și o provocare în legătură cu o relație, în legătură cu o alegere. Doi de cupe, o întâlnire cu o persoană dragă ție. Vezi că e o întâlnire pasională, dar este și o întâlnire așa în care vă mai înțepați unul pe celălalt. Iar ultima carte, regina de cupe, regele de cupe. O conexiune cu o zodie de apă, rac, scorpion sau pești, dar văd aici o persoană foarte sensibilă care exagerează și o persoană care cumva acționează din instinct. Dacă ești femeie, vezi că vei aborda puțin lucrurile mai masculine. Zodia Capricorn. Prima parte a zilei e bună. Da, se întâmplă ceva frumos acolo, legat de anturajul tău, legat de un vecin, afli o informație care îți place și prima parte a zilei te găsește foarte comunicativ, foarte energic. Undeva în a doua parte a zilei deja atenția cade pe casă, pe familie și apar acolo tot felul de responsabilități. Poate chiar unii capricorni vă întâlniți cu tot felul de persoane din trecut, însă vedeți voi pot apărea mici mari tensiuni, mici mari conflicte. În relația cu o persoană cu autoritate din casă și din familie, e ca și cum vi se spune, băi, ai lipsit atât că ai fost la muncă, stai că aici eu sunt șeful. Ceva de genul ăsta. Pe de altă parte,
Este vorba despre niște mici mari tensiuni care țin de viitor, adică ai un plan de viitor cu cineva și acolo pot apărea tensiuni. În alte cazuri sunteți prinși atât în plan profesional cât și personal. Cavalerul de monede, magicianul, o legătură cu zodia Gemeni sau zodia Fecioară. Aici se pare că tu ai totul sub control, da? Încerci acolo să-i mulțumești pe toți sau te folosești de tot ceea ce ai la îndemână. Apoi avem 6 de cupe. Poate chiar încerci să convingi o persoană de un anumit lucru, dar tot 6 de cupe înseamnă o legătură cu un copil sau o legătură cu trecutul, o legătură cu un suflet pereche. Regina de monede, ultima carte, care poate să fie cartea ta, dar poți avea legătură și cu o fecioară sau cu zodia Taur. Intri în contact aici cu o persoană foarte stabilă financiar sau o persoană independentă. De asemenea, poate să fie o zi în care cineva îți poate cere ajutorul. E nevoie să îngrijești o persoană sau poate chiar este cineva aici care îți cere ajutorul și e nevoie să fii acolo lângă persoana respectivă, să o ajuți cu un sfat, cu o vorbă bună, cu bani sau știu eu ce faceți voi. Zodia Vărsător. Prima parte a zilei e bună pe bani și chiar la un moment dat, vineri, da, în prima parte, pur și simplu nu vă vine să credeți cât de frumoasă e viața sau nu vă vine să credeți ceva legat de bani. Însă mare atenție, dragi vărsători, în prima parte a zilei pe tot ce ține de lichide. Da? Nu că e posibil să vă puneți cafea în ceașcă și să stați la, mă rog, în pauză sau la televizor sau fiecare unde stă și să nu vă dați seama când terminați cafeaua, da, aia și vă mai puneți eventual una. Deci fiți puțin atenți totuși pe chestia asta. În general, e o zi bună pentru voi, da? E un moment bun în care vă puteți învinge o teamă, de ce nu, și undeva în a doua parte a zilei deja vă vin rude în vizită sau mergeți voi undeva, vă vedeți cu anturajul, comunicați foarte mult și este un moment în care fie e nevoie să te vezi cu cineva și tu nu suporți persoana aia sau n-ai chef să mergi, fie este un moment acolo în care ți se demonstrează că e nevoie să te mai bași puțin și pe partea practică a lucrurilor. Ai tu acolo o idee, știi tu ceva, eu nu zic nu, dar e nevoie să și acționezi. Marele preot, eremitul. Da, unii poate sunteți prinși și pe niște acte sau niște discuții care au loc, niște discuții importante. Alții sunteți prinși pe drumuri vineri seara, dar sunteți cumva în criză de timp, ba întârziați, ba mergeți, da, deci ba prindeți roșu, ba verde, e un haos. Dar fiți puțin atenți pe partea asta, da? Mai ales dacă e vorba de un drum lung, conduceți cu prudență, odihniți-vă dacă nu mai puteți. Marele preot, eremitul, spuneam despre o legătură cu zodia Taur sau zodia Fecioară. Este o zi de vineri în care te simți așa liniștit, într-o relație, într-un parteneriat. E ca și cum te simți binecuvântat de divinitate, dar cumva tu acolo în camera ta, în locul tău. 10 de cupe, o legătură cu familia sau 10 de cupe poate să însemne și un ideal pe care tu îl ai. Îți vin niște persoane. Steaua, ultima carte, o legătură cu zodia Vărsător. Tu aici, uite, deci o legătură cu zodia ta. Este o zi în care te vei simți în afara timpului. Vezi că pur și simplu nu-ți dai seama ce se întâmplă, când se întâmplă. E ca și cum ești cu capul în nori în ziua de vineri. Afli o veste bună privind familia ta. Vorbești cu cineva pe zona de online. E ceva care te bucură, ceva care te entuziasmează. Zodia Pești. Dragi pești, pentru voi prima parte a zilei e ok. Voi visați cu ochii deschiși de-a binele. Da? Ceva vă bucură acolo, ceva e drăguț. Poate o întâlnire cu niște prieteni și vă gândiți și ne știe cum a fi. Poate să fie ceva legat de un proiect, poate ceva legat de un grup de oameni din care faceți parte. Și alți pești, vedeți că veți sta foarte mult online în prima parte a zilei de vineri, deci vedeți ce faceți. Dacă aveți treabă, puneți o alarmă să sune, da? Spuneți, băi, mă uit jumătate de oră, după gata, reiau treburile. E ceva frumos acolo, o ședință, o întâlnire, o adunare de oameni, ceva se întâmplă în prima parte a zilei. Sau niște vești care apar din zona de online, posibil, de la niște persoane pe care le respecti sau de la niște persoane care sunt la distanță de tine.
A doua parte a zilei te găsești foarte concentrat pe bani, pe valoare personală și este un moment aici în care primești bani, dar e nevoie să-i dai la rândul tău și cu siguranță unii pești, da, veți fi puțin zguduiți de treaba aceasta cu axa valorilor. Cât vă valorificați voi, cât vă valorifică ceilalți. Momentan e bine să nu vă faceți foarte mari așteptări de la persoanele din jurul vostru. Și tot undeva vineri seara, fiți puțin atenți pe tot ce ține de alimentație. 8 de spade, 10 de cupe, soarele. O legătură cu zodia Leu, dar știi cum? Este o zi în care în sfârșit primești acea mână de ajutor. Este o zi în care ceva se rezolvă. Ieși din blocaj. Poate să fie și un moment în care în sfârșit găsești soluția la acest blocaj în care tu te afli, dar atenție, este un blocaj mai mult la nivel mental. 10 de cupe avem aici, te întâlnești cu familia, te întâlnești cu persoanele dragi ție, îți vin tot felul de idei, dar este și o zi de vineri în care primești un ajutor din partea unei persoane din familie, din partea unei persoane dragi ție, iar ultima carte, nebunul, o bucurie pentru tine, te eliberezi de ceva, primești o veste bună. Cineva te surprinde, cineva care face drum către tine sau poate chiar un drum neașteptat. Nu ți-ai programat să mergi undeva și te duci acum, vineri. Dragilor, gata, acestea au fost previziunile pentru ziua de vineri. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți și vă doresc să aveți parte de o zi de vineri cât mai frumoasă. Vă doresc o lună septembrie cu schimbări cât mai benefice pentru voi, să vă eliberați de toate acele lucruri care v-au agitat acolo în luna august, da? Și dacă sunteți interesați, vă invit cu drag și la previziunile pentru septembrie. Au apărut deja toate. Vă îmbrățișez încă o dată și vă doresc o zi de vineri cât mai frumoasă.